Harta minții este singurul instrument care ne poate ajuta să ne structurăm gândurile. Pentru cei care nu ați auzit, v-am făcut un mic exemplar să vă explic despre ce este vorba, cu ce se mănâncă, ca să zic așa, pe românește. Ce trebuie să conțină? Linii curbate. De ce linii curbate? Deoarece liniile curbate decurg în mod natural cum primim noi gândurile. Noi primim gândurile într-un mod radiant, nu într-un mod liniar, cum și scriem, da? De la stânga la dreapta. Poze. O poză este egală cu 1000 de cuvinte. Asta e definiția pozei. Într-o milisecundă noi primim acele 1000 de cuvinte, dar nu putem să le transpunem pentru că intervine memoria, da? Și uităm, doar ne aducem aminte 5, 10, 15 cuvinte despre o anumită poză când o vedem. Atunci ne vine pe loc în cap să zic 20 de cuvinte. Dar mai mult nu putem să facem legăturile. Această harta minții ne ajută să transcriem tot ce ne-a venit atunci pe moment în cap. Scris. Este important să fie scris de mână. Culoare. Este important să fie culoare, deoarece toată viața ta ai scris cu o singură culoare sau cu două, cu albastru sau cu negru. Și creierul tău este foarte sătul de acea culoare, pot să mă crezi pe cuvânt. Și să folosim săgeți, da? Bun, am ales ca obiect șapcă. Harta minții se poate folosi în orice domeniu, da? Bun, și am pus o șapcă, putem să punem poză, dacă dorim, și va fi mult mai eficace dacă punem poză. Întrucât nu am o poză cu șapcă, am scris cuvântul. Bun. Ce ne oferă șapca? Protecție. Ce tip de protecție? Solară. Ce altfel de tip? De ploaie, de curent în caz că ești pe vreun culoar unde bate curentul puternic. Da? La ce se mai folosește șapca? La modă, ca design. Bun, unde găsim șapca? În mall-uri, în magazine, în piață, pe internet, pe pagini de internet, aplicație. Da? Ce mai avem? Din ce e formată șapca, din ce e fabricată? Textil, colorat sau alb, cusut, o găsim la prețul pieței sau la preț de ofertă, de sărbători sau de Black Friday. Important este să găsim soluțiile obiectului sau situației, că se poate pune și situație, scopul, fabricatul sau organizația din ce este structurată, și locația, unde o găsim sau unde vrem să deschidem ca antreprenor. După cum vedeți, deja am încercuit anumite cuvinte pentru că am identificat o afacere folosind harta minții, dar am folosit-o în mod gânditor și nu am aplicat aici. Aici este mult mai ușor și vă ajută și memoria odată ce veți vedea imaginea de ansamblu. Da? Ați văzut. Preț, ofertă, textil, aplicație, mall-uri. Vă pun acum și afacerea care încă nu există la ora actuală. După cum vedeți, am scris aici cele patru cuvinte care le-am încercuit. Dar uitasem să încercuiesc unul și acela este protecție. Împotriva vremii, da? Pe timp de vară, pe timp de iarnă, în fine, puteți să scrieți toate anotimpurile. Eu am pus ce e canicular și ce e frig, ca să zicem așa. Bun, mall-uri, ca zonă și ofertele. Toate ofertele de la toate mall-urile într-o singură aplicație, la toate textilele, toate hainele, adică de textil superior. Bun, toate ofertele, doar cele săptămânale, deoarece marile companii nu se sinchisesc să le treacă online cele săptămânale și clientul nu știe unde se ducă, alege, îți dai seama, se duce la un mall, porun se duce la altul, drum bătut aiurea, timp pierdut aiurea, așa, tu la prețul de 10 lei pe timp de o lună îi oferi prețurile la toate ofertele, la toate hainele de textil superior. Da? Și vede lista de prețuri, ce tip de haină, ce măsură de haină, intră mai multe, în fine, asta e doar așa, în mare, ca să zicem. Da? Nu mai pierde timpul pe drum, dacă are un drum lung de bătut și de schimbat RATB, metrou, va plăti mai mult de 10 lei.
Dacă are pătind de iarnă, la fel, pierde timp și frig și nu va găsi nimic concret. După cum știi, toți prietenii se sună între ei. Salut, sunt la AFI, am găsit haine, e ofertă, e... Salut, sunt la Mall Vitan, e ofertă, e... Așa se duce lumea și-și cumpără. Dar tu poți să profiți de această ocazie. Și revenim la antreprenori în episodul următor. Cum se poate aplica la antreprenori? Nu uita să te abonezi la canalul meu de YouTube. Dacă ți-a plăcut acest video, atunci am rugămintea la tine să dai un like. Dacă cunoști persoane care au nevoie de această informație, atunci am rugămintea la tine să le oferi suport distribuindu-le acest video. Informează-te cu interes pentru o viață de succes.